Este vorba de acest tricou care, dacă ți-l pui pe cap, vei deveni un speriător de zombie. Și iată să facem extragerea. Aici este salvat. 146 de persoane au dat like paginii Tricouri pe placul tău și paginii Cadoul căutat și au comentat pe photocover. Așa, deci 146 de persoane. Este ora 12 și 12. Îmi cer scuze, numai acum am avut timp ca să fac acest clip. Și încă o dată 146 de persoane. Aici în random.org vom face extragerea. Deci 146 de persoane și să generăm un număr care va câștiga acel tricou. 1, 2, 3 și este numărul 141. Hai să vedem cine este numărul 141. 141 este Florentina Stoica. Florentina Stoica. Haideți să vedem Florentina Stoica. Florentina Stoica. Florentina Stoica este câștigătoarea. Uitați că și apare că a dat acum 13 ore. Share. Așa, o să contactăm persoana, va câștiga acest tricou, l-a câștigat deja. Nu uitați să vă abonați pe pagina Cadoul Căutat pe YouTube. O să pun și alte filmulețe interesante. O zi plăcută și Happy Halloween!